Întru tine, Maică, cu o sârdie s-a mântuit cel după chip, că luând crucea ai urmat lui Hristos și lucrând ai învățat să nu se uite la trup, căci este trecător, ci să poarte grijă de suflet, de lucrul cel nemuritor. Pentru aceasta și cu îngerii împreună se bucură cuvioasă Maică Teodora, Duhul tău. Sfântă cuvioasă Teodora, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Umple gura mea de lauda ta, Doamne, a celui ce te măresc pe tine, cel mult mărit, ca să cinstesc ostenelile Sfintei Teodora, care a bineplăcut ție prin strălucirea vieții. Sfântă cuvioasă Teodora, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Răsărită astăzi, sfințită prăznuirea ta, mai luminată decât soarele, luminând sufletele celor din lume și gonind întunericul demonilor, ceea ce ești vrednică de minune. Sfântă cuvioasă Teodora, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Strălucirea soarelui acestui apunător nu ți-a vădit greșelile tale, iar soarele cel neapus te-a cunoscut ca unul ce toate le știe și a luminat ochii sufletului tău cu razele pocăinței, ceea ce ești de Dumnezeu fericită. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Ca pe o cămară însuflețită, ca pe un lăcaș fără prihană, ca pe o ușă a cerului, ca pe o masă dumnezeiască și ca pe un palat și scaun al stăpânului, cu laude să cinstim pe Maria cea prea curată. Sfântă cuvioasă Teodora, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Îmbrăcându-te cu haină și cu cuget bărbătesc, te-ai asemănat pe tine cu adunarea monahilor, luptându-te cu stăpânitorul lumii cel viclean. Sfântă cuvioasă Teodora, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu bărbăție ai întărit slăbiciunea femeiască, mutându-ți numele și schimbându-ți chipul, te-ai arătat pe tine prin fapte, dar cinstită și iubită lui Dumnezeu, Sfântă cuvioasă Teodora. Sfântă cuvioasă Teodora, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu cuget smerit și cu lăudată supunere, te-ai dat spre ascultarea slugilor lui Dumnezeu. Pentru aceea, însuți te-ai suit pe tine către înălțimea nepătimirii. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Mă tulbură vifărul păcatelor și valul cugetelor celor necuvioase. Milostivește-te, prea curată, și mintind de mână de ajutor ca o milostivă, pentru ca, mântuindu-mă, să te măresc. Sfântă cuvioasă Teodora, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Nevoitul te-ai slăvită prin posturi de multe zile, ca și cum ai fi fost fără de trup, întărindu-ți-se neputință cu voia lui Hristos cea totputernică, rănindu-te cu dar dumnezeiesc. Sfântă cuvioasă Teodora, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Dumnezească îmbrăcăminte poftind și podoaba nestricăciunii dorind, ți-ai îmbrăcat trupul tău cu haine simple de păr fericită. Sfântă cuvioasă Teodora, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Vezi smerenia și necazul meu, ascultă-mi lacrimile și tânguirea și mișurează lanțul păcatului cel greu. Striga Sfânta Teodora către însuși cel ce poate să mântuiască. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Prea minunată Maica lui Dumnezeu, strălucește mie raza pocăinței, risipește-mi întunericul răutăților mele, cele fără măsură fecioară, gonește cugetele inimii mele, cele viclene. Sfântă cuvioasă Teodora, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Spăimântatul sau cetele cele fără de trup, văzându-te pe tine cu trup de materie, râvnind vieților celor îngerești și biruind pe vrăjmașul care cu înșelăciune odinioară te-a vătămat, Sfântă Teodora,
Sfântă cuvioasă Teodora, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Sălbăticirea fiarelor ți-a supus ție Dumnezeu, dându-ți dar dese tămăduiri, aceasta o propovăduiește cel ce prin mâna ta s-a tămăduit de sfărâmare și de mâncarea fiarei celei sălbatice s-a mântuit, pururea fericită. Sfântă cuvioasă Teodora, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Vrăjmașul cel viclean, multe feluri de supărări a pornit asupra ta, Maică, dar cu sabia smereniei l-ai rănit pe el cuvioasă, zdrobindu-i capul cel mult meșteșugăreț, prea cuvioasă Teodora, de Dumnezeu insuflată. Sfântă cuvioasă Teodora, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Hrănești pruncul fără de împotrivire și suferi nepăstuirea cea de ponos, mulțumind stăpânitorului tuturor, celui ce te-a întărit și te-a preamărit, Sfântă Teodora, prea lăudată, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Puterea și întărirea inimii mele celei slabe, Tu ești, Fecioară neispitită de nuntă și zid nesfărâmat, mântuindu-mă de relele cele din partea diavolului și întorcând înapoi nevălirile și taberele vrăjmașului celui cumplit. Sfântă cuvioasă Teodora, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Vărsând izvor de lacrimi neîncetat, nu ai contenit suspinurile, ci cu răbdare ai suferit ostenelile și înstrăinarea vieții puznicești cu mulțumire, ceea ce ești de Dumnezeu fericită. Sfântă cuvioasă Teodora, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Având băutură din mare și hrănindu-te cu ierburi sălbatice, sălășluind cu fiarele, locuiai în pustie, ca și cum ai fi fost în cer, ceea ce ești vrednică de minune. Sfântă cuvioasă Teodora, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Suferit ai arșița soarelui și ai răbdat gerul nopții, încălzindu-te de darul Dumnezeescului Duh, pentru aceea te desfătezi acum într-o fericire cea de sus. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe năstrapa și masa cea dumnezeiască, pe țarina cea nearată, care a odrăslit pâinea vieții, pe muntele cel sfânt, pe Fecioara, născătoare de Dumnezeu, cu laude să o cinstim. Scăpând de noaptea patimilor, de Dumnezeu cugetătoare, cuvioasă Teodora, ai năzuit cu gândul către soarele cel strălucit, omorându-ți săltările trupului cu nevoință. Pentru aceea te-ai făcut pildă sihaștrilor cu viața și îndreptare celor căzuți, pentru aceea te cinstim. Sfântă cuvioasă Teodora, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu bătăi cumplite te-a chinuit vrăjmașul cel cu multă cruzime, având năluciri de mândrie, socotind că te va birui, dar i-ai surpat rufia lui cea deșartă cântând, Domnul și Dumnezeul părinților noștri, bine ești cuvântat. Sfântă cuvioasă Teodora, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Lacurile secate de tot le-a umplut de ape cu rugăciunile tale mărite, făcând minunea de față și mărind pe Dumnezeu, care te-a preamărit pe tine, căruia strigăm, Domnul și Dumnezeul părinților noștri, bine ești cuvântat. Sfântă cuvioasă Teodora, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ațățările patimilor le-ai stins cu curgerile lacrimilor și spinii vrăjmașilor, cu focul postirii i-ai ars cântând, Domnul și Dumnezeul părinților noștri, bine ești cuvântat. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Împărăteasă Fecioară, care ai născut pe Împăratul Hristos, milostivește-te și mă miluiește și mă întărește într-o credință pe mine, care sunt învăluit de patimi și mă îndreptează către calea mântuirii, ceea ce ești mântuirea credincioșilor. Sfântă cuvioasă Teodora, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Povățuitorul tău, Sfântă Teodora, având mintea strălucită prin curățenie,
a fost răpit la înălțime și a privit bunătățile ce ți-a gătit ție, Hristos, răsplătitorul ostenelilor. Sfântă cuvioasă Teodora, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cetele îngerilor și ale mucenicilor și ale cuvioșilor, mergând cu cântări înaintea sufletului tău, l-au adus la locașurile cele cerești, la odihna celor ce se veselesc acolo, unde este desfătarea celor ce strigă, pe tine te preanălțăm, Hristoase, în veci. Sfântă cuvioasă Teodora, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Adunându-se mulțime de sihaștri ca să îngrijească dumnezeiescul tău trup, au văzut lucruri minunate, căci tu, fiind cu trupul femeie, ai binevoit a locui în mijlocul bărbaților, fiind acoperită de mâna celui atotputernic, cugetătoare de Dumnezeu, cuvioasă Teodora. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. În urma ta au alergat femeile, simțind mirurile cele cu dulce miros ale unui născut fiului, cel ce a strălucit din pântecele tău, prea curată dumnezeiască mireasă fecioară, ceea ce nu știi de nuntă, ceea ce împreună cu tine împărățesc cu adevărat, lăudând pe Hristos în veci. Sfântă cuvioasă Teodora, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Apusă ai ca o stea în lume prea lăudată și ai răsărit în viața cea mai presus de lume, lăsându-ne nouă ca o rază bunătățile vieții tale spre luminarea inimilor tuturor celor ce cu credință săvârșesc sfântă pomenirea ta. Sfântă cuvioasă Teodora, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Porțile cerurilor deschizându-se te-au primit pe tine fericită și în biserica celor întâi născuți s-a sălășluit sfințitul tău suflet, iar acum te bucuri împreună cu cei aleși, pururea pomenită, unde este glasul celor ce prăznuiesc de-a pururea și lumina cea neînserată. Sfântă cuvioasă Teodora, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. După cum ai nădăjduit, iată ai aflat răsplătirea ostenelilor tale, desfătarea cerurilor și dorind după izvorul bunătăților, Hristos, mirele cel prea cinstit, te îndulcești de privirea Lui și vezi cele ce văd îngerii, prea fericită Teodora, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Miluiește-mă, prea curată, ceea ce ai născut pe Mântuitorul cel prea milostiv. Milostivește-te spre robul tău, îndreptează-mă către căile pocăinței, apără-mă de smintelile vicleanului și mă izbăvește din pândirile lui, născătoare de Dumnezeu, ceea ce ești ajutătoare credincioșilor. Cu sihăstrie ți-ai luminat sfințita ta podoabă și te-ai adus ca un prinos lui Dumnezeu, celui ce s-a întrupat, sfântă Teodora de Dumnezeu insuflată, și luând de la dânsul dar de tămăduiri, gonești negura bolilor, fericită, și te rogi ca să ne mântuim toți cei ce te lăudăm pe tine. Iuda mărește și David întărește, Adame înnoiește-te și Levi veselește-te, că din voi s-a născut mie Hristos. Încordează-ți canonul, scriitorile de cântări și spune, cine este fecioara care s-a născut? Este Maica lui Hristos Dumnezeu, hrănitoarea vieții noastre. Pentru rugăciunile Sfintei Cuvioase Teodora din Alexandria, Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.